Tu știi cât de prețios ești în ochii lui Dumnezeu? Știi cât de mult valorezi pentru El? Păi hai să spun. Există un verset în Biblie care spune că pentru orice suflet salvat este sărbătoare în cer. Iar tuturor celor care l-au cunoscut pe Iisus Hristos și pe Dumnezeu, Dumnezeu le poruncește ca să propovăduiască Evanghelia la orice ființă. Vom fi trași la răspundere dacă nu facem acest lucru, pentru că cine are o lumină și o ține sub pat și zice, sunt mulți care zic, eu am credința mea, eu cred pentru mine. Nu este cazul să o mărturisesc. Ba din contră, Dumnezeu spune că dacă ție ți s-a dat două mai departe, astfel prosperă cuvântul Dumnezeu. Nu-ți face griji de ce vor crede oamenii sau dacă nu se vor întâmpla anumite lucruri. Datoria ta e să dai cuvântul, nu să vindeci omul sau să faci toate celelalte. Prin cuvânt s-a făcut totul posibil. Prin cuvânt va face Dumnezeu totul firesc să se întâmple pentru acel om. În schimb, datoria ta ca să scapeți mântuirea, prețul mântuirii este acesta, propovăduirea Evangheliei. Tu faci lucrul acesta?